Președintele PNL Suceava, Ștefan Alexandru Băieșanu, este nemulțumit de faptul că în învățământ și sănătate posturile au fost blocate în timpul guvernării PDL. Cinismul puterii în raport cu educația a fost, de fapt, foarte bine exprimat de acest paraministru al învățământului Funeriu, care, printr-o întrebare retorică, spunea: ați văzut profesori care se moară de foame din cauza salariului? Un om care gândește în felul acesta, vă dați seama, este întors cu spatele total la problemele învățământului, la problemele profesorilor, cei care, de fapt, trebuie să educe noile generații. Conform liberalului sucevean, actuala guvernare își dorește oameni slab pregătiți, întrucât aceștia pot fi manipulați ușor. Cu toate acestea însă, la Suceava există Universitatea Ștefan cel Mare, un loc unde studenții au șansa să progreseze și să se pregătească pentru viitor. Această universitate reprezintă un simbol al nivelului ridicat al competențelor din învățământul sucevean. În perioada 2004-2008, Universitatea Suceava s-a transformat din temelii. Fiecare poate observa cum, după aproximativ 10 ani în care un corp de clădire stătea la nivelul unor piloni ieșiți din pământ, au reușit în 2004 să transforme locația aceasta într-o unitate de învățământ, într-un nou corp de clădire, corpul E, care deservește la nivel occidental învățământul universitar sucevean. Șeful PNL Suceava a spus că din momentul în care Partidul Portocaliu a ajuns la putere, la Universitatea Suceveană nu s-a mai făcut nicio investiție. Nici Gheorghe Flutur, voievodul de acum, pentru că am înțeles că cineva i-a luat Paloș, i-a luat Coif, i-a luat Buzdugan, voievodul Gheorghe Flutur de Suceava, n-a înțeles, nici primarul Ioan Lungu de unde e el, de Prelipca, nu au reușit să înțeleagă că în Universitatea Suceava există specialiști în toate domeniile, Tot ceea ce se întâmplă în județul Suceava și în municipiul Suceava se întâmplă așa cum îi dictează Paloșul lui Gheorghe Flutur, fără a se sprijini pe specialiștii din Universitatea Suceava, care ar putea oferi consultanță științifică corectă.